Hello, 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 hello. Bună ziua din nou. Bine v-am regăsit. O nouă zi, un nou episod. De unde tot, de la Timișoara. Un episod nu foarte lung, nici foarte scurt. Câteva minute. Probabil vom reuși astăzi să facem o parte 2. Să încercăm să încărcăm și pe videoclipurile de ieri de la Pădurea Verde din Timișoara, unde am făcut o plimbărică, să spunem așa. Ne-am plimbat pe vechile trasee și noile trasee care s-au făcut. Suntem la Timișoara din nou. De data aceasta am avut plecare tot de pe Divizia 9 Cavalerie, dar am schimbat, am venit pe zona Iulius Mol, în spatele meu, sau Iulius Town, Timișoara, circumvalațiunii, cetății și vedem unde ieșim. Ieșim către Bogdăneștilor. Vedem ce se întâmplă în trafic. Ora 17 și 22 de minuțele mi-arată mie ceasul. N-am să-mi încerc norocul să merg foarte tare. O porțiune de pistă de biciclete care este cam accidentată. Da, am băut o gură de apă rece și se pare că totuși gâtul, deci cam face un pic efectul apa rece. Avem o stație de autobuz mai înainte pe unde am trecut eu, cel puțin nu era. Hai să vedem dacă reușesc să mă aprind culoarea verde a semaforului. Deși oboseala, uite că nu se uită. Deși oboseala și cam spune cuvântul, din păcate. Bine, dacă vă aduceți aminte, acum ceva timp în urmă, câteva săptămâni, era foarte liber traficul. La ora aceasta vedem o aglomerație destul de mare. Dacă restricțiile au început să se ridice de vineri, e bine, de astăzi s-au redeschis locurile de muncă, anumite firme, așa, parțial. Și tot parțial vedem și aglomerația pe traseu. Așa cum spuneam, Gheorghe Lazar, va trebui să fac dreapta pe Bulevardul Cetății, pentru că va trebui să caut ceva, iar dacă îmi voi găsi, cu siguranță voi opri filmarea, pentru că nu am voie, din păcate. Și, de fapt, voi merge înainte până la urmă. Voi face dreapta ceva mai în față. Nu vă speriați, pentru că traficul nu este chiar atât de aglomerat pentru ora aceasta, ora 17 și aproape 30 de minuțele. Și acum spuneam, nu s-au redeschis toate firmele, nu s-au ridicat toate restricțiile și momentan încă mai este un pic de haos. Foarte puțin, încă nu este chiar atât de mare, dar sunt anumite ore de vârf în care începem încet să revedem aglomerația
de la Timișoara. Bine, coada probabil se vede de unde începe. Cu siguranță coada este până după viaductul de la Gara de Nord. Eu nu voi ajunge de data asta acolo. Dacă în filmările de data trecută reușeam să ajung până acolo, e bine, de data asta, astăzi nu voi face acest lucru, astăzi voi face dreapta. Dacă reușim să intrăm. Da, am intrat. E bine că culoarea verde a semaforului începe de la mijloc și nu începe din celălalt capăt. Ceva mai în față, cu siguranță va trebui să mă opresc. Cred că voi rata intrarea și va trebui să mă întorc înapoi și ceea ce mie nu-mi place. Dar ne încercăm norocul. Cred că va trebui să fac un mic ocol. Va trebui să încerc să fac dreapta. Din păcate, dar vine și tramvaiul. Bun, ok, avem noroc. Ne băgăm așa un pic printre străduțe pentru că va trebui să încerc să ies, din păcate da, așa cum spuneam, am ratat intrarea, să ies pe Gheorghe Lazar în partea cealaltă. Nu știu dacă voi reuși eu acest lucru, dar cel puțin măcar voi încerca. Vedem dacă reușim să facem dreapta, dacă avem voie. Pentru că știu că sunt străduțele astea cu interzis, sens unic și așa mai departe. Facem și noi dreapta, avem voie. Este bine. Hai să vedem dacă reușim. Iar stânga, deci tot așa voi face. Mă voi băga printre străduțele astea înguste, pentru că am ratat intrarea. Și lucrul acesta te-a făcut să te întorci înapoi. Vedem și un mic părculeț. Iar dacă vă gândeați de a păstra, aoleu, ce ai făcut, piciule? Aha, unde v-am băgat? N-am luat-o bine. Încercăm norocul. Facem dreapta și probabil mă voi întoarce înapoi. Sau nu. Sau nu. Cred că am ieșit. Da. Ei bine, chiar dacă ești din Timișoara, când te-ai băgat printre străduțe, cu siguranță nu mai știi încotro să iei, cum să o iei, ce să faci. Uite că eu mi-încerc norocul și voi încerca lucrul acesta. Și da, am ieșit exact unde mi-am propus. Acum să vedem dacă găsim ceea ce avem nevoie, dacă nu va trebui să fac cale întoarsă și voi face probabil o mică oprire. Da. Scuze. Așa când nu te uiți, opa, când nu te uiți unde nu trebuie, cu siguranță ajungi să faci pop. Da, și am trecut pe lângă el, vedeți, uite, face o cale întoarsă așa frumoasă, dar numai bine, mai vedem ce se mai întâmplă în trafic. Și ar fi acum dacă aș încălca și un pic o regulă de circulație, de a trece pe linie dublă continuă, bordură și uite mai știu ce. Sau nu avem voie, avem voie să facem stânga. Aha. Și s-a schimbat culoarea
semaforului. Asta este. Am mușcat, ce să fac? Ok, dragi prieteni, ne oprim aici cu primul episod. Revenim alături de voi cu un alt episod. Până atunci, o zi minunată și toate cele bune.